Bună, fraților! Bună dimineața! Un nou episod cu Mama Strict aici, unde aflăm mai multe secrete, sper eu, pentru că ultima dată am văzut un om misterios și încă nu știm cum urcăm la etajul Mamei Stricte. Dar haideți să lăsăm toate părțile astea negative și să ne bucurăm de o nouă zi aici afară pe balcon. Mamă, nici nu văd soarele. A, uite-l acolo. Bună, soare! Bună, bună! Hai să facem cu mâna la soare. Așa. Deci da, chiar vreau să aflu cum pot să urc la următorul etaj, pentru că e foarte dubios și Mama Strictă nu vrea să-mi zică nimica. Dar până atunci, haideți să coborâm jos să vedem ce face Mama Strictă, dacă s-a trezit sau dacă nu s-a trezit. Ah, evident nu s-a trezit, o să mă duc să-i bat la ușă. Mama! Da? Bună dimineața, te-ai trezit? Bună dimineața, stai un pic că trebuie să răzic la băieți ce trebuie să facă azi. Ok, deci voi stați aici în cameră și n-aveți voie să ieșiți pentru că devin și mai strictă dacă ieșiți bine. No. Mă, deci, ce se întâmplă acolo, fraților? Bună, mamă, ai cumva acolo în camera ta un urs panda sau mai mulți? Da, le-am adoptat. Pentru că m-a întrebat tatăl tău dacă pot să adoptez pe ei, pentru că a găsit 4 pandauri săraci așa în pădure și nu a putut să îi lese acolo să mor. Eu nu mai înțeleg nimica, mamă. Ok, bine, hai te rog frumos să-mi faci ceva de mâncare, dar nu carne de panda și nici strict, ok? Bine, asta am cules de pe fermă. Uite, poți să alegi din astea 2. Oh, am o alegere de făcut, ok, mamă. Da. Ce e acolo? What? Poftim. Ok, avem carne friptă de 5 stele strict. Sună foarte bine, carne friptă de 5 stele. Numai nu prea îmi place cum sună strict. Să avem carne crudă putre... Și trebuie să aleg? Da. Carne crudă putrezită? Bă, asta nu e strictă măcar. Sau carne friptă. Bă, mamă, eu o să aleg carnea asta friptă de 5 stele, așa că lasă-l mănânci tu. Bine. Păi nu mănânc eu, asta va fi cina ta. Ha? Cum adică? Ok, până la cine mai este mult, poate te răzgândești, mamă. Hai să gust eu ce bun este asta. Bă, vezi că e bun. Vezi că e bun. Ceea ce, mama? Fii cu minte. What? Ce se întâmplă acolo? Ok. Mamă, vreau să te întreb ce o să facem astăzi. Azi, eu prima dată trebuie să mă joc cu pandauri, okay. Că dacă nu mă joc cu ei, ei devin trist. Okay. Și din cauza asta, tu fă ce vrei. Acum poți să te rugi să joci cu pisii sau Okay. Te joci cu animale în fermă. Sună bine. Poți să mă duc și la etajul 2 și 3? Păi, cum adică nu există așa ceva? Nu există. Putem să mai facem un test, mamă, înainte să mergi la panda. Spune. Hai cu mine. Păi mâncarea ce-a crescut, ți-am zis că va crește. Foarte tare. Bun, mamă, încă o dată vreau să te întreb, hai de aici tu. Așa, uite-te în ochii mei să văd. Da. Mamă, da, un ochi se uită în stânga, unul în dreapta. În fine, fii atent. Mamă, te întorci. Uite, casa asta. Da. Câte etaje vezi tu aici? Vreau încă o dată să-ți spui, te rog. Deci văd minus 1, 0, 1, 1,5 și atât. Păi eu nu înțeleg, asta e nebună la cap, e strictă. E strictă? Da. Ok, bine, mamă, du-te, joacă-te cu panda, eu o să mă joc cu PC Nutella, da? Bine. Ok. Aoleo, fraților, e gravă situația, cumva trebuie să găsim o metodă de a urca acolo sus neapărat. PC, ce faci? Nu fugi, mamă. Știți ce ar trebui să dau la pisica asta, fraților? Ar trebui să-i dau cumva niște pește. Uite, aș putea pescui de aici, ar fi foarte tare. Nu am nevoie de o undiță, mă duc să cer de la mama undiță. O deranjez aici cu cum se joacă ea cu panda. Mamă! Mamă, ce faci? Mamă! Mamă, ce face? Da? Păi, a fost foarte rău. L-am întrebat dacă vrea să devină strict și a zis nu, panda. Păi, normal, cum să zică că nu. Ok, în fine, nu contează. Mamă, ai să-mi dai o undiță să pescuiesc pește pentru pisii Nutella? Stai un pic, caut repede în cameră dacă am. Ok, mamă, te aștept. Mamă, ce ți-am zis să taci, de ce ai vorbit pentru copilul meu? Fraților, ce se întâmplă? Ce-am auzit? Oh my god. Eu sunt sigur că doar eu dat de mâncare, n-ar face nimic rău cu panda ăla de acolo. Bun, deci am căutat undița, dar n-am găsit. Cred că l-am pierdut. Ce? Am pierdut undița? Ce se aude? Da, deci doar am mâncat pandaul. Ok, na bun, deci ai pierdut undița, apoi cum poți să fac rost de pește? Cred că trebuie să mergem la magazin să cumpărăm una nouă. Mergem în oraș?
Da. Iupi! Hai, mamă, să mergem în oraș. Ar fi super bine, tare. Hai. Ok, bun, hai să pornim în oraș. Nu știu încotro este drumul, știi tu? Da, hai după mine. Ok, ok, încoace, na bun. Hai să pornim la oraș, fraților. Mergem să facem cumpărături. Mulțumim, domnule șofer. Sper să devii strict. Și noi acum ieșim. Hai, mulțumim. Copile. Bine, mamă, mulțumim, domnule șofer, să nu deveniți strict. Ok. Ne-a adus domnul cu busul și tu zici acolo să devină strict. Mă, tu ești strictă la cap? Da. Văd. Așa e. Văd. Ok, mamă, am venit în oraș. Am fost și cu tatăl meu data trecută. A fost destul de dubios. Unde este pescăria oare? Hai după mine, cred că aici la stânga va fi. Aici? Ha, uite, da, pescărie. Da, stai că nu așa mi-amintesc. Ceva a fost altcumva pe vremurile când am fost aici. Ce anume, uite, mamă? Oh, mamă, n-ai voie să spari, suntem în oraș, cum să faci așa ceva? Doamne feri. Sper... Uite, așa a fost. Pescăria strictă. Păi, ok, bine, hai mamă să intrăm înăuntru să cumpărăm o undiță. Ai adus bani la tine, așa-i? Da, am, uite. Ok, câți bani ai acolo, mamă, mai mulți bani, îmi dai și mie vreo 5 lei, te rog, să-mi cumpăr ceva de așcă. Te rog, bine, mamă. N-ai voie încă. Ok, bună ziua. Bine. Așa. Trebuie să are de aici o undiță, să zici care vrei. Păi stai să mă uit, arată bine fiecare, uite că avem și aici de ales. Ah, mamă, știi ce trebuie să faci cu undițele astea, cu morcovi? Ce? Nu știu. Tatăl meu le folosea să mergem cu porcul, bă, ce tare era. Porcul? Da. Dar eu nu mă duc cu porcul, eu mănânc porcul. Ok, bine, mamă, păi atunci am înțeles. Ok, deci, uite, mamă, eu vreau una dintre undițele astea de aici. Bine, asta va fi bună? Da, eu cred că o să fie bună. Bine. Bun, și acum du-te și plătește, mamă. Ia să vedem cât costă oare. Bună ziua, doriți să cumpărați undița aceea? Da, bună ziua, domnule. Am vrea să cumpărăm, uitați, am la mine atâția bani. Nu este de ajuns, costă 140 de lei. Mamă, e scump. Cum adică? E scump, mamă, cum face? Mai ai adus atâția bani? Nu, dar rezolvăm altcumva. Uite, copile, deci eu rezolv că am eu niște puteri stricte cum să negociez pe aici în oraș. Okay. Și până atunci tu du-te sus și joacă-te pe TikTok. Să mă joc pe TikTok asta cum? Da, sunt jocuri stricte pe TikTok. Ok, bine, mamă, mă duc să mă joc pe TikTok, mamă. Da. Asta arată cam dubios aici. Da. Da, aici, deci da. Să știi, copile, că a venit un update nou de ziua de astăzi pe TikTok, că au băgat jocuri, a cumpărat TikTok jocurile. Ok, bine, mamă, mă pun aici și mă joc pe TikTok, să-mi zici când ești gata? Bine. Ok, mamă, fraților, ce tare este. Hai de capul meu, jocuri pe TikTok. Mă, ce se întâmplă acolo? Mamă? Da? Ce faci cu gitara aia în mână? Negociez. Ok. Eu nu știu ce se întâmplă acolo, fraților, dar eu stau aici pe TikTok mai departe. Totul este minunat. De unde o scos mama? Ok, o să stau pe TikTok mai departe. O să mă prefac că n-am văzut nimica. Mama, ai terminat? Mulțumesc frumos, domnule. Da, am primit undița. Poți să-mi o dai? Da, poftim. Ok, am o întrebare. Unde s-a dus domnul? S-a dus la baie, nu s-a simțit bine. Ok, bine, poftim telefonul înapoi, mamă. Vrei să mergem acasă sau mai trebuie să facem ceva prin orașul ăsta? Mai trebuie să facem ceva, hai cu mine. Ce mai trebuie? Trebuie să-ți cumpărăm niște haine, că văd că tatăl tău nu prea se uită la tine, cum arăți, arăți foarte capă. Teribil. Mulțumesc, mamă, că-mi zici așa ceva, mulțumesc. Ok, mamă, eu cred că magazinul de haine, dacă bine ții minte când am fost în trecut mai de mult, era în partea aia. Nu, bine, hai pe acolo. Ok, ai grijă să nu te calce mașinile, ai grijă. Că, bine. Ar fi păcat să pierd o mamă strictă. Ar fi foarte păcat. Mamă, așteaptă-mă, eu nu pot să fug așa de rapid ca și tine. Hei, uite. Hai, mai repede, da? Bună, bine, domnule. Ce se întâmplă acolo? Ok. Bună, domnule, cum ești? Nici nu vreau să știu ce fac ăștia doi. Hai, mamă, lasă pe Sărmanu. Ești strict? Lasă-l pe Sărmanu. Strict? Mamă? De ce nu ești strict? Oh my god. Ok, n-am să mă uit pentru că n-am văzut nimica. Mamă, ești ok? Da. Ai părut foarte nervoasă. De ce? Pentru că domnul n-a fost strict.
Tu ești strict? Da, sunt strict, da, da, eu sunt. Foarte bine, așa. Foarte bine. Ok, mama, uite aici e magazinul de haine. Ce haine vrei să-mi cumperi? Bine. Păi, hai să ne uităm. Bună ziua, stimate doamnă. Am venit cu mama la cumpărături. Pantaloni. Bună ziua. Pantaloni, mamă, ce să fie, tricou? Te rog, să nu fie strict, atât la tot. Crezi că îți cumpărăm? Mamă, hai aici! Da? A apărut ceva ciudat pe tricoul ăsta aici, înainte. Nu mai este, parcă am văzut ceva acolo. Atunci cred că luăm pe ăsta. Nu cred că este cea mai bună idee. Ok. Vorbește cu ea, mama, acolo și încearcă să mi-l cumperi. De ce cântă mama la gitară? Bine, mamă, te aștept afară, bine? Bine. Ok. Hai de capul meu. Bă, fraților, treaba asta în felul următor, tot este foarte groaznic, nu prea înțeleg ce face mama, nu, deci chiar nu pot să înțeleg de ce se comportă așa, ia oamenii pe stradă, îi strictează, îi bate, deci e nebună la cap, efectiv. Hai de capul meu, sper doar să nu vină poliția. Oh, mama? E gata tricoul, l-am cumpărat. Ok, dă-mi să... Oh, ia să vedem cum arată noul tricou pe mine. Bluză strictă? Oh, nu. Da. Oh, nu, mamă. Ok, o să mă duc să verific ceva, ok? Mama, revin. Bine. Ok, sunt foarte curios dacă... Ah, bun, măcar este încă aici, am crezut că a omorât-o și pe aia. Mamă, tot este în regulă. Bun, mai facem ceva în oraș sau mergem acasă? Vă parcă aș mânca niște McDonald's. Tu n-ai chef, mamă? Păi nu, pentru că știi bine că avem mâncare acasă pentru tine, deci cina încă te așteaptă. Oh, nu vreau cina, mamă. Parcă aș mânca niște McDonald's și dacă suntem în oraș e păcat să nu mâncăm. Păi, dar nu mai avem bani, l-am cheltuit pe tot. What? Păi... Da. Bine, mamă. Bine, atunci hai să mergem înapoi la bus. Au, dar de ce mă bați? Pentru că a fost o muscă pe tine. Au, ok, bun. Hai înapoi, mamă, să mergem înapoi la autobuz să ne ducă mai departe. Hai de capul meu, sper să te calce mașina, mamă. Ha? N-am zis nimic, totul e în regulă. Ha? Nimic. Bun, hai mamă înapoi. Șoferule, te rog frumos, du-ne înapoi acasă. Bună ziua, domnule, sunteți strict deja? Nu prea. Oh, mamă, lasă șoferul și lasă-l să conducă, haide să mergem acasă, rapid. Haide. Bine. Haide. No, hai copile, am ajuns acasă, hai după mine. Ai, deci da, o zi foarte tare, să știi, mamă. Chiar am avut o zi super faină. Oh, pisi Nutella. Ei, pisi, mi-a atât să aduc eu niște pește. Hai, mamă. Mamă, ai lăsat ușa deschisă? Da. Bă, tu ești nebună la cap dacă a intrat cineva să ne fure. Nu, aia e important să văd dacă nu cumva a scăpat un blud de aici. Ioi, bine, totul e bine. Totul e în regulă, ok. Oh, mamă? Da. Îți sună telefonul, mamă. Oh. No, stai un pic să-l scot. Ok. Alo, bună. Cine este? Bună, copile, sunt eu. Tată! Ce faci? Mi-e dor de tine, când mai vii acasă? Aș veni chiar acum. A zis că nu mai vrea să vină niciodată, se ristrează prea bine pe aici. Ba nu! I-am băgat și 500 Robux pe contul lui, tu când? What? No, bine, copile, văd că pe tine se poate cumpăra, nu mai veni acasă. Nu, tată, stai! Oh, nu. Hehehe, rămâi aici pentru totdeauna. Oh, nu, mamă, de ce mi-ai făcut? Ai zis că stau 7 zile doar. Tu, oameni feri. 7 zile plus 58. 7 cu 58 de zile. Ok, mamă, dă-mi te rog frumos doar undița să mă pot relaxa, să pescuiesc pentru pisi Nutella. Bine, stai un pic. Să-l frec un pic de Nu, te rog, nu-l face strict, mamă, nu-l face strict. Oh, nu. Deci dacă primesc condiția strictă și dacă pescuiesc pești strict, e nasol rău de tot, efectiv. Oh, oh nu. Mi-e și frică să... Condiția strictă. Mamă, de ce ai face una ca... Ok. Ne vedem. Stai un pic. Trebuie să-ți dau și cină. Nu prea mi este foame, îți mulțumesc, mamă. Este în regulă. Cred că o să mănânc mai bine niște pește crud. Ne vedem mai târziu. Bine. Ne vedem. Bine. Hai de capul meu. Pisi, acum vin pisi. Aruncă ăsta la gunoi, așa. Tu, oameni, să-mi dea așa ceva. Ok, fraților, o să mă duc cu barca mai în mijlocul apei și o să pescuiesc niște pești pentru pisi Nutella. O să-mi petrec restul zilei frumos pescuind aici pentru pisi Nutella. Hop!
Stai că nu mai merge pescuitul. Așa, bun, să vedem ce pești prindem, dacă prindem un pește frumos, interesant. Să ne împrietenim cu pisicul. Uite, așa, trebuie să vorbim cu mama ca să ne lese să ducem pisica în cameră. Ce fain ar fi, pentru că nu cred că este prea în siguranță afară și chiar nu vreau să devină pisica strictă. Fraților, am pescuit cred că jumătate de oră și am strâns niște pești. Nu prea mai reușesc să găsesc, lacul ăsta e cam strict și nu prea găsești pești pe aici. Așa că o să mă duc înapoi. Așa. Dar totuși, stai un pic. Aici era o insulă strictă. Parcă corect? Și aici se afla un secret. Ia, insula strictă. Sunt foarte curios ce găsesc aici. Pentru că știți bine că în ziua aceea când a fost ceață, am văzut aici ceva. Ah, uitați-vă. Mama, ar trebui cumva să sparg păsta, pânza asta de păianjen. Sper doar păianjen să nu fie aici, pentru că atunci e nasol. Dacă sparg ăsta, aș putea să deschid cufărul. Și să vedem ce avem în cufăr până la urmă, pentru că e aici cu un scop. Probabil ceva strict este în cufăr, dar no, e în regulă. Mamă, dar cât durează să-l sparg, frate? Vai de capul meu, sparg până mâine. Oh, gata, gata, gata. O torță roșie. Da, știți că avem nevoie de torțele astea roșii. Acolo în peșteră. Ok, o să țin torța asta roșie la mine momentan și o să mă duc altă zi în peșteră, nu acum, pentru că e groaznică situația. Ok, mă duc înapoi la pisica. Să văd dacă mă pot împrieteni cu pisica. Uite, acum văd pești. Bine că acum veniți peștilor. Dar înainte cât timp am așteptat, abia ați venit. Ok, o să mă duc acum aici. Pac, lăsăm așa. Pisi Nutella, hai să vezi ce ți-am adus. Unde ești? Pisi, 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 poftim. Mâncărica, oh, ia să mănânc eu peștele. Nu vrea mâncarea, what? Poftim. Oh, nu-i place. Ia, ia, papă. S-a împrietenit cu mine. Wow. Bă, deci trebuie să vorbesc cu mama strictă dacă mă lasă să o duc în cameră. Pisi Nutella, mamă, ce adorabilă-i. Mamă, mamă! Mamă, unde ești? E în camera ei? Mamă? A, ceau, mamă! Da? Oare mă las să duc pe Pisi Nutella în cameră? Da, te rog, te rog, te rog! Oh, ce tare! Super, super, super! Bun, Pisi Nutella, hai cu mine! Pisi, pisi, pisi! Hai cu mine în cameră! Uite, luăm și ăsta. Așa, ca să pot să leg la mine în cameră. Și hai, Pisi! Opa, stai! Așa. Poftim asta. Pisi, mamă, fraților, am ieșit cu pisica la plimbare. Uitați-vă ce fain este, efectiv. Vă distrez la maxim. Pisi, pisi, pisi. Uitați, mama strictă. What? Stați un pic, cum era la etajul ăla? Pisi, nu te la... Hai cu mine rapid sus. Trebuie să verificăm ceva. Hai de capul meu. Hai de pisi. Intră așa. Aici sus trebuie să fie mama strictă. Dar cum a urcat acolo sus? E la etajul ăla care nu poți să ajungi. What? Nu este nicăieri. Mă, ce? Copile? Mama, am adus pisica! Oh, ai de capul meu, ce s-a întâmplat? What? Unde-i pisica? Mă, ce? Unde a dispărut pisica? Pisi Nutella! Este aici pisica. Pisi Nutella, hai de sus! Ok, mamă, o duc frumos în cameră. Hai, pisi, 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 hai cu mine, hai cu mine. Hai aici înăuntru. Și noua ta casă este aici, alături de mine. Pac! Așa, mamă, ce tare! Bun, ne vom distra la maxim. O să pun ăsta aici alături de camere și bă, nici nu știu ce să mai fac restul zilei. Probabil ar trebui să mai ies pe afară, să mă joc cu pisica, să-i mai aduc ceva pește, să mai pescuiesc. Ah! Bună, mamă! Bună! Am niște treabă de făcut aici, trebuie să-ți curăț camera. Să-mi cureți camera? Ok. Atunci să ies afară cu pisica? Da. Bine, mamă. Ok, ies imediat, în regulă? Bine. Ok, fraților, vrea mama să-mi curețe camera, destul de dubios. M-am gândit să pun camera asta de filmat aici, să văd ce face mama, cât timp îmi curăță camera. O să o pun foarte rapid aici, sper să nu o observe. Așa, am pus camera, sper să nu o observe. Și o să iau pisica cu mine și o să duc afară. Și stăm afară până mama curăță camera. Și-s curios ce face, sper să nu-mi umble între chestii. A, uitați-o! Mama? Da? Am reușit să golesc camera, iau pisica cu mine, în cât timp să revin sau mă strici tu? Revin după vreo o oră sau două, uite, se face întuneric și când deja e întuneric total, se revii acasă. Ah, ok, bine, mamă. Ok. Stau afară cu pisi Nutella, mă duc aici la grădină și imediat o să mă uit pe camere să văd cum face mama curat acolo și ceea ce se întâmplă. Hai, pisi, aici, haide, haide, haide. Stai aici, pisi? Eu trebuie să mă uit puțin la cameră. Ok, să vedem ce face mama. Ia mai copilul ăștia, cât praf strict este pe aici. Praf strict? Și
Pentru că și perdeaua aici este foarte strict. Așa. Ne uităm ce este în chestul lui strict. Văd că e cu minte copilul, pentru că are turnăcop strict, sigur lucrează foarte tare în mine. Așa, bine, hai să vedem ce este mai sus. Sper că nu știe copilul. A intrat în tablou? Mi s-a părut mie sau a intrat în tablou? Stați un pic, fraților. Oh, nu, a început și ploaia. Oh, nu, pisi, nu te lase udă și nu-i place. Trebuie să mă duc înapoi, a zis să mă reîntorc când se face seară. S-a făcut seară și mai și plouă. Bă, fraților, ați văzut? A intrat în tablou? Hai de capul meu, pisi, hai cu mine. Mamă, am revenit! Nici nu cred că îmi răspunde, cred că este la etajul la secret. Stați un pic. Vai de capul meu. Ok? Hai, pisinutela, șezi aici. Hai, stai aici, pisinutela. Șezi aici, așa. Mamă! Ah, bună, mamă! Da? Ai făcut curat la mine în cameră? Da, am făcut. Ok, și totul este în regulă? Da, totul e bine. Văd că ești foarte cu minte că ai turnăcop strict. Da. Sunt mândru. Mă bucur, mamă, bucur. Păi, cred că ne culcăm, da? De mâncare, ai ceva bun să-mi dai? Da, stai un pic, îți dau. Te rog frumos și să nu mai fie carne putrezită. Bine, uai! Duc să scot din frigider. Ok, ok, mamă, cobor eu imediat jos, ok? Bine! Haideți, fraților, să verific ce este aici. Nu pot să te cred, chiar este o intrare secretă? What? Mă, what, are o... ce? Are o broască țestoasă? Ok. Dar nu știu cum să intru aici. Nu văd niciun drum de a intra. Deci trebuie să găsesc... Copile, gata mâncarea, hai jos. Vin acum. Nu pot să crezi, tot timpul ăsta unde îmi puneam capul, era intrarea. Ok, o să cobor jos să mănânc, mă duc la somn și mâine o să explorez ce este acolo sus. Mamă, sunt aici. What? Ce faci, mamă? Poftim. Ah? Oh. Cartofi prăjiți strict, bă. La ce foame mi-i? Nici nu mă interesează. Ne vedem mâine, mamă. Noapte bună! Noapte bună! Noapte bună! Ok. Cât timp ea doarme, și presupun că doarme, o să încerc să găsesc aici ce pot să fac, oare? O să mă urc așa. Perfect. Bun, deci cum pot să intru aici? Asta e întrebarea mea. A, uite pe aici! What? Și aici ce este? Uite, una de asta! Am nevoie! Mamă, asta trebuie să o pun mai în cufăr. Și, oh, nu, e blocat. Aici urc în pod, dar e blocat, am nevoie de o cheie. Stai un pic, că mai este aici un cufăr. Mâncare strictă, asta nu e bună. Aici ne trebuie o cheie, poate cheia se află în camera mamei stricte. În schimb, oare cum ajung acolo? Pentru că, hai de capul meu. Ok, astăzi am descoperit prea multe, dar mă bucur că am reușit să descoperim cum urcăm aici sus. Tot timpul ăsta, mama strictă ascundea un secret de mine și ea știa secretul, doar că se prefăcea că nu-l știe. Copile, vin sus că am auzit ceva foarte strict. Oh, nu, trebuie rapid să mă duc, să nu mă vadă mama. Mamă, ce-mi face dacă m-ar prinde aici? Sunt aici, copile, deschide ușa. Acum vin, mamă, cred că ai auzit doar pisica cu miaună. Ah, no, bine, apoi să știi că curent nu avem. Ok, noapte bună, mamă. Deci, noapte bună. Noapte bună, hai de capul meu. Abia aștept în episodul următor să explorez ce vom găsi acolo.